Există păsări pe care le vedem atât de des, încât aproape am încetat să le mai privim. Plutesc deasupra valurilor, urmăresc vasele pescărești, se odihnesc pe diguri și din ce în ce mai des își fac apariția printre blocurile și acoperișurile orașelor. Le spunem simplu pescăruși și credem că îi cunoaștem, dar tocmai familiaritatea lor ascunde adevărul. Puțini își imaginează că România este vizitată de aproape 20 de specii de pescăruși. Unele cuibăresc pe litoral și în delta Dunării, altele apar doar în timpul migrației sau își petrec aici iarna, venind din regiunile reci ale Europei. La prima vedere, seamănă atât de mult încât rare ori ne întrebăm cine sunt cu adevărat. Și totuși, cum se poate o pasăre să petreacă zile întregi în mijlocul mării, înconjurată de apă, pe care aproape niciun alt animal nu o poate bea? Cum reușește să zboare ore întregi fără să-și irosească energia? Cum își găsește propriul pui într-o colonie cu sute de alte păsări care par identice? Și cum a ajuns să transforme orașele într-un cămin? Poate că adevărata poveste a pescărușilor nu este despre mare, este despre una dintre cele mai extraordinare lecții de adaptare pe care natura le-a scris vreodată. Dimineața, marea pare liniștită, valurile ascund pești, crustacee și moluște, iar pescărușii patrulează neobosiți deasupra lor. Privit de la distanță, ai putea crede că viața aici este ușoară. În realitate, fiecare zi începe cu aceeași provocare. Apa este pretutindeni, dar nu poate fi băută. Pentru aproape orice pasăre, consumul regulat de apă sărată ar însemna deshidratare. Organismul nu poate elimina suficientă sare, iar aceasta se acumulează rapid. Pescărușii au rezolvat însă această problemă într-un mod remarcabil. Ascunse deasupra ochilor se află glandele speciale care filtrează excesul de sare din sânge și îl elimină prin nări sub forma unor picături foarte concentrate. Datorită acestei adaptări pot rămâne zile întregi pe mare, fără să depindă permanent de apă dulce. Puține păsări din lume se bucură de o asemenea libertate, dar pe mare setea este doar prima provocare. A doua este energia. Un pescăruș pare că zboară fără efort. Realitatea este cu totul alta. Fiecare bătaie din aripi consumă energie, iar pe mare hrana nu este întotdeauna ușor de găsit. De aceea, pescărușii au devenit adevărați maestri ai economisirii. În loc să lupte cu vântul, îl folosesc, își modifică discret poziția aripilor și profită de curenții de aer care se ridică deasupra valurilor. Uneori planează minute întregi, fără aproape nicio bătaie din aripi. Același lucru se întâmplă și în urma navelor. Mulți oameni cred că pescărușii urmăresc vasele doar în speranța unei mese ușoare. Este adevărat, dar nu este singurul motiv. Corpul navei împinge aerul în sus, formând curenți invizibili care le susțin zborul. În timp ce noi vedem doar vânt, pescărușul vede un drum pe care îl poate parcurge consumând cât mai puțină energie, iar energia economisită va fi folosită acolo unde contează cel mai mult, pentru hrană. Dar nici cea mai bună tehnică de zbor nu este suficientă dacă nu găsești hrană. Pescărușii sunt oportuniști, nu pentru că sunt comozi, ci pentru că natura i-a învățat să nu irosească niciodată nicio ocazie.
Într-o zi pot prinde un pește aflat aproape de suprafața apei. În alta pot aduna crustacee rămase pe țărm după reflux. Ei consumă insecte, viermi, moluște și chiar fructe sau semințe atunci când acestea sunt mai ușor de găsit. Iar dacă un pește rănit plutește la suprafață, nu îl vor ignora. Pentru un pescăruș, cea mai bună hrană este cea care poate fi obținută cu cel mai mic consum de energie. Dar uneori hrana vine cu o problemă. Unele scoici sunt atât de bine protejate încât nici cel mai puternic cioc nu le poate sparge. Aici începe adevărata demonstrație de inteligență. În loc să renunțe, pescărușul schimbă strategia, ridică scoica în zbor, caută o stâncă și îi dă drumul. Dacă învelișul nu se sparge, încearcă din nou și din nou, până când răbdarea învinge cochilia. În unele orașe, această strategie a devenit și mai surprinzătoare. Pescărușii au învățat că asfaltul este la fel de dur ca stânca. Lasă scoica pe carosabil și așteaptă. Roțile mașinilor fac ceea ce ciocul lor nu poate. Abia apoi coboară și își recuperează hrana. Nu este instinct, este experiență, este învățare și este unul dintre motivele pentru care cercetătorii consideră pescărușii printre cele mai inteligente păsări acvatice. Dar inteligența lor nu se oprește aici. De multe ori, nici măcar nu mai caută hrana. Au învățat să urmărească pe cei care o găsesc. Pescarii care trag năvoadele, bărcile care se întorc în port, tractoarele care răscolesc pământul, chiar și oamenii care iau masa pe faleză. Pentru pescăruși toate acestea pot însemna o oportunitate. Privesc, așteaptă, învață și acționează doar atunci când șansele sunt de partea lor. Poate tocmai de aceea par atât de curajoși în preajma oamenilor. Nu sunt neapărat mai îndrăzneți decât alte păsări, sunt doar foarte buni observatori și au învățat că omul schimbă mediul într-un ritm pe care puține animale reușesc să îl urmărească. Pescărușii sunt printre ele. Dar oricât de pricepuți ar fi în găsirea hranei, adevărata provocare începe odată cu venirea primăverii. Primăvara schimbă totul. Plajele liniștite, insulele din delta Dunării sau digurile stâncoase se transformă în adevărate colonii. Aici începe o nouă generație. Femela depune de regulă 2 sau 3 ouă, iar în acel moment începe o muncă pe care cei mai mulți oameni nu o văd niciodată. Masculul nu este doar un însoțitor. Cei doi părinți își împart aproape toate responsabilitățile. Clocesc pe rând, apără cuibul și după eclozare hrănesc împreună puii. Dacă privești un cuplu de pescăruși pe malul mării, este foarte probabil să nu-ți dai seama care este masculul și care este femela. La majoritatea speciilor întâlnite în România, diferențele sunt atât de mici încât doar un ornitolog cu experiență le poate observa cu ușurință. În lumea păsărilor, a pescărușilor, munca este mai importantă decât aparențele. Privită de la distanță, colonia pare un haos. Mii de aripi, mii de strigăte, mii de pui care seamănă aproape perfect. Și totuși, fiecare familie își cunoaște locul. Când unul dintre părinți revine cu hrană, nu caută la întâmplare, ascultă. Fiecare pui dezvoltă un glas propriu, iar părinții îl recunosc chiar și în mijlocul vacarmului. La rândul lor, puii învață foarte repede să răspundă doar chemării părinților lor. Este o legătură atât de precisă încât reduce riscul ca hrana să ajungă la alt pui. Într-o colonie atât de numeroasă, vocea devine o semnătură. Dar colonia ascunde și pericole.
Ciorile și coțofenele urmăresc cu atenție cuiburile lăsate nesupravegheate. Vulpile și câinii fără stăpân pot profita de orice moment de neatenție, iar în aer, șoimul călător sau codalbul caută păsări tinere sau slăbite. În clipa în care apare un pericol, liniștea dispare. Zeci de pescăruși se ridică deodată în aer, strigătele se aud de la mare depărtare. Apoi încep atacurile în picaj. Nu unul, nu doi, ci întreaga colonie. Pentru un prădător nu mai există un singur adversar, există sute, iar de multe ori aceasta este suficient pentru a-l face să renunțe. Dar chiar dacă reușesc să-și apere puii, viața unui pescăruș nu se desfășoară întotdeauna în același loc. Odată cu schimbarea anotimpurilor, se schimbă și pescărușii pe care îi vedem. Unele specii rămân în România pe tot parcursul anului, altele pleacă spre sud odată cu apropierea iernii. În același timp, păsările venite din regiunile nordice sosesc pe litoralul românesc sau pe lacurile din interiorul țării, unde găsesc ape mai blânde și hrană suficientă. Fără să ne dăm seama, în funcție de anotimp, este foarte probabil ca pescărușul pe care îl privim de pe aceeași plajă să nu fie același pe care l-am văzut cu câteva luni înainte. România este pentru multe specii un popas important, iar pentru altele, acasă. Poate că tocmai această capacitate de adaptare explică un lucru pe care mulți oameni l-au observat în ultimii ani. Pescărușii nu mai apar doar pe litoral. Astăzi îi întâlnim pe lacuri, pe râuri și chiar în centrul unor orașe aflate la zeci de kilometri de mare. Acoperișurile înalte le amintesc de stâncile pe care multe specii cuibăresc în mod natural. Parcările, piețile și porturile oferă hrană ușor de găsit, iar oamenii, fără să-și dea seama, au creat un habitat nou. Pentru multe animale, schimbarea înseamnă pericol. Pentru pescăruși, schimbarea înseamnă oportunitate. De aceea s-au adaptat atât de repede în lumea construită de noi, nu pentru că au uitat marea, ci pentru că au învățat să trăiască oriunde viața le oferă o șansă. Totuși, pescărușii nu sunt doar niște vizitatori călăgioși ai plajelor sau ai orașelor. În natură au un rol mult mai important decât pare. Consumă pești răniți sau morți, animale eșuate și numeroase alte resturi organice, contribuind la curățarea mediului. În același timp, controlează populațiile de insecte, crustacee și alte viețuitoare mici. Pentru cercetători, pescărușii sunt și un indicator al stării ecosistemelor. Atunci când hrana se schimbă, când apa este poluată sau când habitatul începe să dispară, comportamentul și numărul lor se modifică adesea printre primele. Uneori, fără să știm, pescărușii sunt cei care ne spun că natura din jurul nostru începe să se schimbe. Există păsări pe care le admirăm pentru culorile lor, altele impresionează prin forță. Pescărușii nu încearcă să atragă atenția în niciunul din aceste moduri. Secretul lor este altul. Sunt maestri adaptării. Pot transforma apa sărată într-un loc în care să trăiască, vântul într-un aliat, un bloc într-o stâncă, iar experiența într-o armă a supraviețuirii. Poate că acesta este motivul pentru care au reușit să cucerească țărmuri, lacuri, râuri și orașe de pe aproape întreaga planetă. Data viitoare, când veți vedea un pescăruș plutind deasupra mării sau îl auziți strigând pe faleză, opriți-vă o clipă. Nu priviți doar o pasăre obișnuită, priviți o poveste pe care natura continuă să o scrie în fiecare zi, între mare și uscat.